a trecut în alb. A însemnat că tu ai fost departe. Uneori mă întreb dacă ești real, sau poate în chipurile prin o carte. Mă tem uneori că ai să pleci și nu vreau să mă lași fără tine. Iar eu nu sunt eu, de fapt fără tine sunt nimeni. Ce frumoasă e iubirea, când alinți cu zâmbetul tău curat. Ce frumoasă e iubirea, când tot ce spui devine adevărat. Ce frumoasă e iubirea, când alinți cu zâmbetul tău curat. Ce frumoasă e iubirea, când tot ce spui devine adevărat. Îți încere, îți faci avere, îmi spui că nu ai să pleci prea curând. Îți încere, îți faci avere, îmi spui că nu ai să pleci prea curând. E iubirea, când alinți cu zâmbetul tău curat. Ce frumoasă e iubirea. Hello everyone, this is the back training videos, and after the training, you are going to use the machine to help you to relax your muscles, to stretch your muscles. That is really important. So first, I really suggest this G5 muscles relaxation machine. So this is the body of the machine, and for this one we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 different handles for you, and then you're just going to simply place it on like this according to the different area, so you can choose the different hat, okay? And also the most important thing is here you can choose the intensity. You can choose the intensity in here. So this one, it really can help you to relax your muscles really deep. I highly recommend this one. No matter if you finish the training, like the home training, or if you just come back from the gym, you can use the G5 to help you to relax your muscles.